Foarte multă lume, foarte mulți băieți, foarte multe persoane au făcut lucruri în numele meu. Am stat pasiv și indiferent pentru că mă interesa altceva, era prioritar pentru mine. Iar după aia am zis să le ignor când făceam foarte mult rău. Adică am ajuns să mă consum atât de tare, pentru că știam că se adună realitatea, vedeam cum stau lucrurile și am spus, dacă ies în vreo chestiune și se întâmplă alte chestiuni, se vede că eu m-am implicat și chiar că mi le pune în cărcămie. Deci am stat departe. La un moment dat am scos orice contact cu toată lumea, adică toată lumea fiind prieteni. Am cunoscut o persoană care este soția mea, mama copiilor mei, total din altă lume, din altă branșă, din altă chestiune. Am cunoscut-o la Paris, tot în luna martie, ca la Paris. La Paris totul e frumos, dacă... Pe stradă sau la cineva acasă? Într-un grup, La o petrecere? Da, am cunoscut foarte restrânsă, o petrecere care nu-mi permiteam să ies, adică să mă afișez. Și am cunoscut-o timp de 10 zile, cam așa, 2 săptămâni, am plecat de acolo, pentru că eram suspect față de toți. Aveam știu, eu mă gândeam că spune că știți dumneavoastră cum, când ești dacă sunteți reporteri de investigație, când cineva se află într-o situație de urmărire, fiecare moment, fiecare e precaut și îi vine ideile și gândește dacă poate sau și așa mai departe. După aia m-am reîntâlnit că am ținut un contact cu soția mea și ca să trec direct la pașii care mă interesează pe mine, a hotărât să ne întâlnim din nou. Știa câte ceva, i-am spus, eu nu sunt George, m-am prezentat, o să vadă poate interviu și o să știe George, m-am prezentat și am zis, nu sunt George, uite așa stau lucrurile, uite așa, uite. Dar nu era un punct care eu eram fix acolo. Nu, era un punct de moment și dacă mie îmi spunea flerul meu și că nu e în regulă, plecam oricum.